De ce jertfa lui Abel este primită și cea lui Cain refuzată? Biblia tace. Aceasta este concluzia numeroaselor investigații privind enigma chinuitoare din episodul Cain și Abel. De ce Dumnezeu primește pe unul și leapădă pe celălalt? Narațiunea Genezei pare să nu ofere niciun indiciu, așa că explicația rămâne la latitudinea cititorului. Unii, socotind episodul drept un mit plin de simboluri, au văzut în conflictul dintre Cain și Abel rivalitatea din epoca bronzului dintre modelul societății de tip pastoral și cel de tip agrar, în care progresul civilizației elimină modelul nomad. O altă teorie sugerează că cei doi protagoniști ar reprezenta confruntarea dintre speciile Homo sapiens recte Cain și Homo neandertaliensis Abel, pogorâți din Adam. La rândul său, nobelistul pentru literatură John Steinbeck a văzut în antagonismul celor doi condensarea tuturor problemelor nevrotice, servind ca bază unică a psihiatriei. E de prisos să spunem că Biblia nu este o colecție de mituri ce se pretează la speculații. Raportul ei factual se ocupă exclusiv de problema spirituală a omului și de recuperarea lui prin corecta raportare la Dumnezeu care salvează. Din această perspectivă, istoria lui Cain și Abel atacă o problemă actuală a închinării. Cain și Abel s-au născut în Valea Plângerii. Despre Eden aflaseră doar din povestirile părinților. Viața familiei, umbrită de remușcări, a predispus copiii la introspecție. Una dintre primele lecții primite a fost închinarea lui Dumnezeu însoțită de jertfă. Cu siguranță că Adam le-a deslușit semnificația sacrificiului nu ca o monedă de schimb, ci ca un act de credință în mielul lui Dumnezeu, răscumpărătorul lor și al lumii. Faptul că unul era păstor, iar celălalt agricultor, indică doar o diviziune a muncii în cadrul familiei. Trăiau împreună și bunurile aparțineau tuturor. La vremea maturității, flăcăii și-au asumat raportarea personală la Dumnezeu. Ambii se închinau aceluiași Dumnezeu. Ambii par să fi fost sinceri. Ambii au venit cu jertfă. Singura diferență consta în natura jertfei. Spre deosebire de Abel, Cain n-a venit cu un miel, ci cu rodul câmpului, rezultatul sudorii frunții lui. Fără să-l respingă, Dumnezeu nu i-a primit jertfa și nici închinarea. La mijloc nu e nicio enigmă. Lucrurile sunt clare dacă înțelegem rostul jertfei. Între om și Dumnezeu, păcatul a căscat o prăpastie pe care omul, oricât s-ar strădui, nu o poate surmonta. În îndurarea sa, Dumnezeu a trimis pe Fiul Său să devină om și prin jertfă răscumpărătoare să se facă punte peste abis. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine, a spus Iisus. Dacă intră cineva prin mine, va fi mântuit. Aceasta a fost chiar lecția primordială pe care Dumnezeu i-a dat-o lui Adam încă în grădina Edenului, și anume că fără vărsare de sânge nu este iertare. Prin jertfa mielului de pe altar, Adam își mărturisea credința în mielul lui Dumnezeu ce avea să vină. Băieții înțeleseră bine lecția. Dovadă că Abel a venit cu jertfă de sânge. Cain, în schimb, într-o dispoziție prometeică, vrea cu tot din adinsul să demonstreze că omul, prin propriile sale eforturi, prin disciplinare și prin performanțe meritorii, poate să ajungă suficient de bun ca să fie acceptat de un Dumnezeu perfect
și astfel să câștige aprobarea cerului fără să aibă nevoie de sacrificiu răscumpărător. Va merge fără miel la altar. Cu siguranță că alesese cele mai bune roade ale muncii sale. Apoi a așteptat aprobarea lui Dumnezeu zadarnic, că doar fără vărsare de sânge nu este iertare. Jertfa fără sânge a lui Cain are semnificații profunde. Este primul manifest umanist din istoria lumii. Omul firesc, ignorant față de standardele neprihănirii lui Dumnezeu și având ca etalon doar morala aparențelor, nu înțelege că înaintea lui Dumnezeu chiar toate faptele noastre bune sunt ca o haină mânjită. În miopia sa, Cain nu înțelege reținerea lui Dumnezeu și se mânie. Că Dumnezeu îl iubește și pe Cain, se vede clar din faptul că îi vorbește ca un tată. Pentru ce te-ai mâniat? Dacă faci bine, vei fi bine primit. Ba încă îl îndeamnă să reflecteze și să se împotrivească furiei. Degeaba, umanismul este narcisist, dominat de orgoliu. Nu este dispus să renunțe la calea lui greșită și îl elimină pe Abel. Ca un tipar, frustrarea pentru neîmplinirile celor cu atitudine umanistă ca cea lui Cain va continua să se reverse asupra celor care, ca și Abel, în smerenie, stăruiesc în închinarea cea dreaptă. Mesajul episodului Cain și Abel este clar. El ar trebui să convingă pe orice credincios că nici sinceritatea, nici calitatea darurilor, nici adorarea viului Dumnezeu nu va fi automat primită dacă închinarea nu este adusă așa cum a cerut Dumnezeu, în duh și în adevăr. Iar pentru conformitate avem la îndemână Biblia. Trebuie doar să lăsăm orgolile la o parte și să căutăm cu sinceritate care este calea pe care Dumnezeu a binecuvântat-o deja. Dacă vrei să înțelegi mai bine Biblia, accesează primul link din descriere. Pe curând!